Astăzi am primit o placă video, mai exact un RTX 3080 de la MSI. Abia aștept să-l testez, l-am primit special pentru a face videoclipul ăsta, să ne jucăm cu el. Să testăm mai exact de ce e capabilă placa asta video cu tehnologiile RTX. Până acum nu am testat niciodată tehnologiile de RTX și sunt tare curios să văd cum funcționează placa asta video. Pentru cei care nu știți, RTX-ul practic combină reflexia luminii din joc cu grafica jocului și face totul să se vadă foarte realist. Abia aștept să vedem cum se va vedea jocul de astăzi. Cam așa arată placa video, este foarte grea, dar important este ce performanțe ne oferă, așa că hai să vedem de ce este capabilă. Prima cheie la frumusețe. Și cam așa arată și conectată. Abia aștept să văd și de ce e capabilă. Am cumpărat special pentru clipul ăsta Spider-Man și cât timp intrăm în joc o să vă spun și ce probleme am întâmpinat. Practic a trebuit să mai cumpăr încă un cablu ca să pot să alimentez placa asta video, pentru că placa asta video are nevoie de curent, ceea ce e un semn bun că o să ne ofere și un rezultat foarte mișto acum, cel mai probabil. Hai să vedem cum e. Ia uite-l pe Spider-Man. Pentru că n-am jucat niciodată Spider-Man, acum mă pot juca și în RTX cu 3080-ul. Sper să avem nicio frânare. Sper să se miște super bine. Am dat tot un blană. Ar trebui să nu avem nicio problemă. Dar vedem imediat ce se întâmplă. Ok. Nu știu nici controlul, nici nimica. Vă las să mă joc sau? Ia. Momentan e doar un cinematic. Nu pot să mă pronunț. Dar mamă. Ok. Space to jump. Aaaa, gata guys. Am învățat. Prește așa. Gata mă guys, am învățat. Ok, deci deja începem acțiunea. Se trage. Ia uite mă. Ăștia au crezut că au scăpat. Dar de fapt mamă, m-a venit ăsta. Oh, nu. Mamă, ce bine a arătat explozia aia. Bă, deci e o plăcere să te joci, sincer zic, cu RTX. Și se miște așa bine, eu toată aștept să agațe, dar nu agațe deloc până acum. Ok. Cum mă bate cu ăștia? Wave strike. Op. Opa, băieți! Q. Q. Stai. Your spiderwebs flash your head, aha, aha, ok. Bun. El control to dodge. Bam. Mamă, stați-o. What? Mamă, ești nebun, ce le fac ăștia? Stai puțin, cu metri. Fii antena. Mamă, cu metri, stai un frica. Bă, ești nebun. Ok, mai fun decât credeam jocul ăsta. Mă credeți sau nu, eu n-am mai apucat să mai joc un joc cu poveste de extrem de mult timp. Și acum mă bucur că am ocazia. Deci el control to use. Ok. Oh, bă, ce trag în ei. Ia luați mă de aici capac. Hopa, hopa. Pam, pam. Șpoc, șpoc. Pam. Pam, pam. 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 Băi, ești nebun, ce catrică. Bă, ne uitez la atenție așa spre el, da. Bă, băi, nebune, ce trage așa. Opa. Bă, deci prea bine pe schemei Spider-Man. Opa, stai bă, cum e trei ușor. Nu te grăbești. Îl duci pe ăsta. Bă. Ok, acum hai să admirăm puțin. Ce să admir, frate, că iar e cinematic. Mamă. Mă, chiar m-a prins jocul ăsta. Ia că am ajuns în zona cu flăcări. Deci uitați-vă la reflexii. Asta înseamnă RTX. Uitați-vă cât de bine se văd reflexiile. Man, știi-te la jocul ăsta. Aici e un foc imens și eu mă uit la reflexii, așa, efectiv. Prea mișto vă să vedeți jocul ăsta. Și de mult există tehnologia asta, dar e pentru prima dată când testez treaba asta, pe bune.
Deși am avut până acum un RTX 2070, prea l-am folosit la RTX-uri prea mult, decât un pic pe GTA 5. Dar nu RTX-ul ca lumea. În jocurile astea se vede RTX-ul for el. Haide băi, Spider-Man! Că se poate! Aoleu! Ia ușor, Spider-Man! Hai! Bun! Hai, domnișoarele! Mă, ce forță are Spider-Man! Thank you! Ia mă, ce faci tu, semnezi? Scopul nostru este să eliminăm pe el. Băi, jocul ăsta începe chiar foarte în forță pentru început. Get the chopper ready. Eu zic că se pregătească elicopterul, că nu mă dura mult. Surprised you made it this far. But your foolishness ends now. What? You do know I can still see you, right? 8 years of this insolence. Oh my god. Oh, for me? You shouldn't have. Pentru mine nu trebuia. Vai de capul meu! Și cum ar trebui să fac față la astea? Uleu! Dă-i! În el! Bun! Aoleu, cum? Tu chiar te bagi tu singur peste el? Bă, ești nebun? Tu ghilca crede că are vreo șansă. Dar ai dus, frate. Oh, băi, vezi că te țin bine. Wow! Stai ușor cu metre, că prea mult tupeu crezi că ai. Opa, ia ușor cu metre. Ia fii atent, bam! Hai cu mine. Ia fii atent. Tă-tă-tă-tă-tă-n. Și ia fii atent. Bum! Bam! Dacă stragi de mine așa, ia uite. Hai după mine, haide. Opa, da mă băi. Uite-te cu sechine cu aia. Stai ușor cu metre. Ia uzi. Tium. Băi. Hai mă, vină cu aici. Opa. Pam. Și bam. Și încă bam, iar. Aoleu, stai că mi-a dat și mie una. Opa! Bă, cu metri. Tu chiar nu înțelegi că nu prea merge cu mine. Ia-o ușor. Ia vedem. Bam. Și bam. Și bam. Și bam. Mai una. Ai, de capul meu. Opa, opa, stai cu mine, ușor. Gata. Luăm o pauză. You're out of your depth, boy. Nu ești cam nervos. Mamă, fratele meu, cât de capacitate să-i dau mălul ăsta ca să se ducă. Ia-mă un pic și tu. Ia un de ăsta, uite. Calmează-te. Câte mai vrei? Ia și un de ăsta. Bam. Că mi-a dat un capac de m-am dus. Băi, cum e trecut mai trebuie să-i dau lui ăsta. Mamă! Deci nu mi-i... Nu e bine? Nu e bine? Băi! Așa da! Ia vreau căci! Așa da, îmi place! Dacă încă mai rezistă ăsta... Ia! Dacă mai rezistă după toate astea. Pe bun ești, frate de tot. Ce care trebuie să ne sărătăm acum? Gata, m-am terminat. Băi, deci am dat-o sincer.
La finalul acestui videoclip, după ce am bătut vostru, am să vă povestesc puțin și despre Nvidia Broadcast, care este un sistem prin care vă puteți transforma încăperea într-un studio cu ajutorul acestei aplicații. Dacă aveți o placă video Nvidia, puteți să vă descoateți zgomotul de fundal, să vă schimbați fundalul, după cum vedeți în acest videoclip. Foarte simplu și o chestie foarte mișto care mi se pare este că poți să scoți zgomotul din facecam. Știți că și la mine la webcam, pentru că am destul de puțină lumină aici, uneori se mai văd niște puricei aici, cum ați văzut la începutul videoclipului. Ei bine, prin sistemul ăsta poți să nu mai ai zgomot în video, ceea ce e un lucru chiar super nice. Da, cam asta am vrut să vă zic în acest videoclip. Vă urez un 2023 cât mai bun, cu mult noroc, să aveți parte de tot ce vă doriți. Eu am fost Andrei, nu uitați să verificați primul link de descriere dacă vreți să vedeți oferta celor de la MSI pentru această placă video. Și noi ne auzim la următorul videoclip. Vă pup, ceau!